Și dacă vă spun că tocmai am descoperit piesa lipsă din puzzle-ul construcțiilor antice, tehnologia care a ridicat pietre de sute de tone nu a fost pierdută, ci doar uitată. De la precizia matematică imposibilă a piramidelor din Egipt, ale căror blocuri de granit par tăiate cu laserul, până la cercul solstițiilor de la Stonehenge, unde pietre de zeci de tone au fost aduse de la sute de kilometri distanță, misterul este pretutindeni. În Liban, terasa de la Baalbek ne lasă fără cuvinte cu blocurile sale de 800 de tone, ridicate la înălțimi de neatins pentru pârghiile simple. Iar sus, în norii anzilor, zidurile poligonale de la Machu Picchu se îmbină atât de perfect încât nici măcar o lamă de cuțit nu poate trece printre ele. Astăzi încercăm să descifrăm codul pietrei, să vedem o posibilă rezolvare la misterul manipulării blocurilor de piatră de zeci de tone greutate. Faceți cunoștință cu Wally Wallington. Nu este un inginer cu diplome savante și nici un cercetător dotat cu tehnologie de ultimă oră. Wally este un tâmplar pensionar din statul Michigan care a decis să rezolve singur una dintre cele mai mari enigme ale istoriei. Secretul său? O înțelegere intuitivă a gravității și a punctelor de pivotare, pe care el o numește tehnologie uitată. Demonstrațiile lui Wally nu sunt doar experimente în curte. Ele sunt o fereastră spre trecut, care ne face să regândim tot ce știam despre Stonehenge sau Baalbek. Să vedem cum o simplă pârghie poate înlocui o întreagă armată de sclavi. Dar cum poate un singur om să miște o masă de 8 tone pe distanțe mari? Secretul nu stă în forță, ci în geometrie. Wally folosește un sistem ingenios de pivotare. Mai întâi, el plasează un mic pivot de piatră sub centrul de greutate al blocului. Odată echilibrat, blocul masiv poate fi rotit cu o singură mână, folosind inerția în avantajul său. Pentru a înainta, Wally folosește doi pivoți așezați la distanțe egale față de centru. Prin simpla balansare a greutății de pe o parte pe alta, piatra începe să pășească. Fiecare mișcare circulară transformă blocul într-un obiect care pare aproape lipsit de greutate. Această metodă simplă elimină nevoia de sute de muncitori sau de utilaje complexe. Este o lecție pură de fizică. Cu punctul de sprijin potrivit, poți mișca lumea. Dacă această tehnică a fost baza piramidelor sau a terasei de la Baalbek, înseamnă că anticii nu erau doar constructori, ci maestri ai manipulării gravitației. Din punct de vedere tehnic, succesul lui Wally Wallington se bazează pe eliminarea aproape totală a frecării. În loc să încerce să tragă piatra pe pământ, el o transformă într-un titirez gigantic. Prin plasarea unui pivot central, toată greutatea de mii de kilograme se concentrează într-un singur punct. În acel moment, forța necesară pentru a roti blocul devine infimă, deoarece energia nu mai este consumată pentru a învinge frecarea cu solul, ci doar pentru a genera mișcare circulară. Dar cum ar fi putut anticii să descopere acest secret? Speculațiile ne conduc către observarea naturii. Constructorii de acum mii de ani trăiau într-o simbioză perfectă cu mediul lor. Ar fi putut observa cum o piatră rotundă, prinsă sub un bolovan masiv în albia unui râu, permitea acestuia să se rotească la cea mai mică presiune a apei. Este foarte posibil ca aceste metode să fie apărut din greșeli norocoase sau din nevoia extremă de a economisi resurse. Într-o lume fără oțel și motoare, singura monedă de schimb era inteligența aplicată asupra gravitației. Ei nu vedeau piatra ca pe o greutate moartă, ci ca pe un obiect care, odată găsit punctul de echilibru, putea prinde viață. Dacă această tehnologie a fost transmisă din generație în generație ca un secret sacru,
Ea explică de ce găsim monumente similare pe tot globul. Poate că nu au fost vizitați de extraterestri și nici nu au avut mașinării complexe, ci pur și simplu au înțeles că universul le-a oferit deja cel mai bun instrument, pârghia. Dacă privim terasa de la Baalbek, misterul devine și mai profund. Vorbim despre blocuri de 800 de tone ridicate la câțiva metri deasupra solului. Tehnica lui Wally ne oferă o explicație logică. Anticii ar fi putut folosi rampe de pământ și un sistem de balansare verticală, prin adăugarea succesivă de scânduri sub piatră, în timp ce aceasta este balansată dintr-o parte în alta, blocul se ridică singur, centimetru cu centimetru, fără a fi nevoie de macarale gigantice. Cum au ajuns la aceste concluzii? Cel mai probabil prin observație pură. Într-o lume în care supraviețuirea depindea de înțelegerea naturii, acești oameni au observat cum apa sau vântul mișcă obiecte grele folosind puncte de sprijin naturale. Speculativ vorbind, ei nu vedeau gravitația ca pe un inamic, ci ca pe o unealtă. O piatră nu era doar o greutate moartă, ci un obiect care, odată găsit punctul de echilibru, putea fi manipulat ca și cum ar fi plutit. Este fascinant să ne gândim că marile civilizații nu au avut nevoie de electricitate sau oțel pentru a lăsa în urmă monumente care rezistă de milenii. Au avut nevoie doar de timp, răbdare și de geniul de a folosi pârghia potrivită. Poate că adevărata tehnologie pierdută nu este un aparat complex, ci simplitatea absolută a fizicii aplicate, pe care Wally Wallington a reușit să o scoată din nou la lumină în curtea sa din Michigan.